Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Când Halil Ibrahim și-a deschis sufletul despre relația sa cu Slatirkoglu, a vorbit nu doar despre dragoste, ci și despre lupta tăcută pe care a trăit-o în culise. Cu o onestitate care i-a mișcat chiar și pe cei mai sceptici adepți ai săi, Halil Ibrahim a mărturisit că la începutul relației sale cu Slatirkoglu, nu totul a fost roz. Lipsa sprijinului din partea familiei sale a devenit un zid invizibil, greu de cățărat. Suspiciunea și prejudecățile îi întunecau fiecare pas. Și în mijlocul acelei furtuni emoționale, un singur lucru i-a dat putere: atitudinea de neclintit a lui Slatirkoglu. Slatirkoglu, cu o seninătate care contrasta cu haosul din jurul lui Halil Ibrahim, a știut să rămână ferm alături de el. Nu a cerut, nu a presat, doar a însoțit. Cu priviri pline de subînțeles și cuvinte blânde, i-a arătat că dragostea nu trebuie întotdeauna să strige pentru a triumfa. Halil Ibrahim a mărturisit că au fost nopți în care s-a simțit complet pierdut, dar o mângâiere din partea ta sau o încredere în tine au fost suficiente pentru ca totul să capete din nou sens. Acea răbdare, acea înțelegere tăcută, a fost colțul de salvare în marea lui tulbure. Actorul a mărturisit că au fost momente în care a simțit că duce o viață dublă. Unul în fața camerelor de filmat, unde totul părea armonios. Și o alta în privat, unde a dezbătut între loialitatea față de familia sa și dragostea profundă pe care o simțea pentru Slatirkoglu. A fi prins între două lumi îl epuiza emoțional. M-am simțit ca un funambul fără plasă, a spus el. Dar nici în momentele sale cele mai grele, Slatirkoglu nu l-a părăsit niciodată, îmbrățișându-l cu o tandrețe care l-a ținut întreg. Cu timpul, ceva a început să se schimbe. Familia lui Halil Ibrahim, care inițial primise relația rece, a început să o privească pe Slatirkoglu cu alți ochi. Nu a fost o schimbare bruscă, ci o transformare lentă, aproape imperceptibilă. Dar Halil Ibrahim a observat asta în gesturile mici. Un zâmbet acolo unde odată fusese tăcere, o întrebare blândă, un interes sincer de a o cunoaște pe femeia care îi cucerise inima. Asta i-a adus o ușurare de care nu știa că are atâta nevoie. Procesul de acceptare nu a fost ușor, dar a fost real. Slatirkoglu nu a încercat să se integreze cu forța în familie, pur și simplu a făcut-o. Sinceritatea lui, afecțiunea lui pentru Halil Ibrahim, felul lui de a nu renunța. Toate acestea se asimilau puțin câte puțin. Halil Ibrahim a spus că familia sa, văzând cât de mult strălucea alături de ea, a început să înțeleagă că această dragoste era autentică. Nu doar m-a făcut fericit, ci m-a făcut și mai bun, a spus el. Și asta, în cele din urmă, a fost suficient pentru a dărâma barierele. Împăcarea familială a adus un nou echilibru în viața lui Halil Ibrahim. Nu mai trebuia să-și ascundă sentimentele, nici bucuria pe care i-o aducea faptul că era alături de Slatirkoglu. Acea eliberare emoțională s-a reflectat și în cariera sa. A devenit mai expresiv, mai prezent în spectacolele sale. Greutatea pe care o cărase atât de mult timp părea să fi dispărut. Când inima este împăcată și sufletul acționează mai bine, a comentat el zâmbind. Dar, în ciuda ușurării, Halil Ibrahim nu a uitat prețul pe care l-a plătit pentru dragostea sa. Nopțile nedormite, certurile interne, momentele în care ai crezut că ar trebui să renunți. Toate acestea au fost gravate ca cicatrici pe care acum le afișează cu mândrie. Nu pentru că erau frumoase, ci pentru că el le-a supraviețuit. Și pentru că, datorită acelei dureri, astăzi prețuiește mai mult ceea ce are. El asigură că fiecare lacrimă a fost o lecție de răbdare și iubire adevărată. Experiența lui Halil Ibrahim și Slatirkoglu a devenit o poveste inspirațională pentru mulți. Nu este doar un basm cu final fericit.
Este o cronică a rezistenței, a credinței, a evoluției. Nu au renunțat când era mai ușor să renunțe. S-au ales reciproc chiar și atunci când circumstanțele s-au întors împotriva lor. Dragostea nu este întotdeauna ușoară, spune Halil Ibrahim, dar când este reală, merită să lupți pentru ea. Astăzi, privind în urmă, Halil Ibrahim nu poartă ranchiună pentru vremurile dificile. Dimpotrivă, le apreciază. Fără aceste teste, nu am ști cât de puternici putem fi, spune el. Și asta nu l-a făcut doar să crească ca și cuplu, ci și ca ființă umană. Dificultățile, departe de a-i slăbi, le-au dat rădăcini mai adânci. Și se vede în felul în care se privesc unul pe celălalt, în felul în care se susțin reciproc, în soliditatea pe care o proiectează. Publicul, obișnuit cu romanțele trecătoare ale spectacolului, a găsit o poveste diferită în ele. Una care vorbește despre o iubire matură, care se construiește cu efort zilnic. Halil Ibrahim spune că Slatircoglu l-a învățat că dragostea nu este doar pasiune, ci și tovărășie, înțelegere și sacrificiu. Și ea, în tăcere, a devenit cel mai sigur refugiu al lui. Ea a fost pacea mea în mijlocul haosului, rezumă el cu ochii strălucitori. Deși nu mai vorbesc în continuu despre relația lor, legătura dintre ei se simte în fiecare gest. Nu au nevoie de demonstrații mari ca să afle lumea. Complicitatea poate fi observată într-un schimb de priviri, într-un cuvânt nerostit, în respectul pe care și îl mărturisesc unul față de celălalt. Și acel tip de iubire, senină, dar fermă, este cea care lasă o amprentă durabilă. Halil Ibrahim și-a încheiat emoționanta confesiune cu o reflecție care a atins sufletul tuturor. Nu există iubire fără luptă, nici fericire fără răni, spunea el. Dar dacă, până la urmă, încă o vezi pe acea persoană ca fiind casa ta, atunci te-ai descurcat bine. Cu aceste cuvinte, nu numai că a închis un capitol din viața sa, dar a lăsat o lecție pentru cei care încă mai cred că dragostea adevărată este cea care rămâne, chiar și în furtună. Pascali